Înza Făgăraș e prea bună oricum. Cum a fost la mine acasă? Cum te-ai simțit? Ai niște copii adorabili. M-am panicat la început când am intrat și am început inspecția casei. Și am văzut pozele trei. M-am gândit că dacă vor fi toți trei cum este al meu energic, zic gata. Gheorghiu sărbătorește 35 de ani de magie pe scenă într-un concert aniversar unic pe 7 septembrie la Arenele Romane București. Un spectacol fără egal alături de invitați cu totul și cu totul speciali. Bilete în rețeaua iabilet.ro, un eveniment recomandat de Antena 3 CNN. Nu-ți neglija tratamentul. Administrat corect, Aspenter reduce riscul de infarct miocardic sau AVC. Aspenter. Zi de zi de zi. Saios. Noua vopsea permanentă. Nu înțelegi. Pigment de culoare intensă și mască albastră de îngrijire ce neutralizează tonurile galbene. Pentru până la 100 de zile de culoare profesională și intensă. Noua vopsea permanentă Saios. Intensified. Intensifică-ți aspectul sprâncenelor cu Saios Brow Tint. Probleme cu atenția și memoria? Dă fuga la Catena! Luna aceasta Neuro Optimizer costă 161 de lei și 80 de bani. E timpul să dormi mai bine! La Catena ai Ziquil melatonină la doar 42 de lei și 90 de bănuți. Acestea sunt suplimente alimentare. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Danke prezintă. Das la fix cumpărat în efect. Das la fix cumpărat în efect. E sentimentul ăla de speranță că ți ajunge vopseaua să termin. Și chiar ți ajunge la fix. Și nu mai trimis să cumpere, că oricum face fițe. Așa avem timp și pentru altă lucrare. Hai! Danke. Vopsește nemțește. Prin puterea a două substanțe active, heparină și diclofenac, Alegel reduce durerea, inflamația și edemele, lăsând o senzație răcoritoare. Cu Alegel am descoperit plăcerea de a avea picioare sănătoase. Mai bine eviți durerea de cap. Antinevralgic Forte combină 3 substanțe active pentru o acțiune triplă împotriva durerilor de cap. Antinevralgic Forte. David, ce plămâni bune ai! Dar gingiile tale... Ai nevoie de pasta de dinți Parodontax. Ajută gingiile să se refacă după prima săptămână de utilizare. Parodontax, expertul în sănătatea gingiilor. Înainte mă bucuram de toate dulciurile, acum nu mai am voie. Dar de când îmi iau tratamentul lunar de la Dr. Max, pot să am grijă de mine și mă bucur când pot să indulgesc pe ceilalți. Alături de oameni cu prețuri Dr. Max. În august, fii la Mega fără griji. Nu putem opri TVA-ul, dar îți dăm 2% înapoi la fiecare coș de cumpărături. Reducerea se aplică doar prin Card Connect. Mega Image. Bun pentru noi toți. Vino la Catena! Acum ai șansa de a câștiga una dintre cele 200 de vacanțe prin tombola verii. Vacanță în doi, la munte sau la băi. Vacanță în Tenerife, a părinților tăi prin paralela 45 și a voastră în regim propriu. Hai să vedem dacă e vreo diferență. Cu ce se deplasează ai tăi și cu ce vă deplasați voi. Cum sunt primiți ai tăi la cazare și cum sunteți voi primiți la cazare. Cum vizitează ai tăi Loropark fără așteptare și cum voi stați la coadă. Ideea e că vacanțele ar trebui să se simtă ca vacanțe. Și când îi vezi pe ai tăi cât de relaxați sunt, te gândești că știu ei ce știu de aleg paralela 45. Paralela 45. Tu fă-ți bagajul. Noi ne ocupăm de restul. Tratarea infecției fungice e un maraton, cere timp și disciplină. Pentru piele sau unghii, Exoderil cremă și Exoderfin pot fi aliați pentru un tratament de succes. Exoderil lasă în urmă infecția fungică. La Mega ai 1200 de produse mărci proprii la preț bun. Acum ai jambon copt Mega 150 de grame la 11 lei 35. Mega Image. Când te așteaptă o zi grea, durerea de spate n-ar trebui să te oprească. Nurofen SR cu eliberare prelungită, până la 12 ore de ameliorare a durerii persistente și acțiune anti-inflamatoare. Când ai nevoie să mergi mai departe, te poți baza pe acțiunea de până la 12 ore a Nurofen SR cu eliberare prelungită. Nurofen. De durere ne ocupăm noi. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Machiaj rezistent? Încearcă apa micelară bifazică. Micelele și uleiurile curăță
Față machiajul rezistent la transfer. 0 reziduri de la Garnier Natural. Nas înfundat? Pixtonii are dublă acțiune la nivelul mucoasei nazale, decongestionantă și anti-inflamatoare. Pixtonii desfundă nasul rapid. Cumpără produsele Tripluro și fă astfel o Românie nu doar mai bună, ci de 3 ori mai bună. Săptămâna asta cu Penny Card ai Coca-Cola original sau Fanta diverse sortimente la doar 9,89 lei și 30% reducere la Ursus bere diverse sortimente. Penny. Economisim bani, nu dragoste. Urinezi des și ai senzații de usturime și nu știi ce produs alegi să te simți mai bine? Poți încerca noul Urigood Forte. Susține funcționarea normală a rinichilor și a tractului urinar. Cu o pastilă pe zi, nu doar rinichii îți vor mulțumi. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Visează departe. Îți dăm noi energia. Produsă local în România. Alături de cei dragi, trăiește-ți bucuria. Nova Power & Gas. Te susținem cu toată energia. Știm ce provoacă hemoroizii: disconfort, durere, senzație de arsură. În lupta împotriva hemoroizilor folosește Cicatridina supozitoare, o formulă ce calmează simptomele și accelerează recuperarea țesutului. Doar un supozitor pe zi. Caută în farmacii Cicatridina supozitoare și întreaga gamă de produse pentru hemoroizi. De la Natur Pharma. Acum ai și oferte preactivate. Între 6 și 19 august ai Snack Lays diverse sortimente 125 de grame la doar 5,99 lei. Brinările frecvente și lipsa libidoului pot fi atenționări privind prostata. Vrei să ai parte de și mai multă iubire? Încearcă noul Prostagood Forte cu 11 ingrediente active ce susțin funcționarea normală a prostatei, a libidoului și potenței. Prostagood Forte, un singur comprimat pe zi pentru menținerea sănătății prostatei. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. În povești, fiecare se răsfață cu ce-i place. În realitate, tot ce-i bun dispare instant. Noroc cu Zuzu la butelcă de 1,8 că ajunge pentru toată lumea. Zuzu. Bună Zuzuneața! Zuzu, Zuzu! Magnerot este singurul medicament autorizat care conține magneziu organic sub formă de orotat cu absorbție rapidă. Magnerot te ajută rapid să depășești perioadele de supra-solicitare. Hainele tale deschise la culoare și-au pierdut strălucirea? Noul detergent Pervol renoiește culorile hainelor după doar 10 spălări. 9? Nu. Spălată cu Pervol. Acum, când TVA-ul la suplimente alimentare crește, din grijă pentru tine, Dr. Max îți dă înapoi 12% la o selecție de produse marca proprie Dr. Max sub formă de cupon. Grăbește-te și vină în farmacii Hiper Dr. Max și pe eShop Dr. Max și beneficiază acum de oferta valabilă pe perioadă limitată. Farmaciile Dr. Max, alături de oameni cu prețuri Dr. Max. Încearcă bira Moretti Sale di Mare. Cu un strop de sare de mare din Italia pentru mai multă savoare. Nu lăsa durerea să te distragă. Încearcă Diclac Gel. Conține concentrație maximă de diclofenac care ameliorează durerea și inflamația musculară și articulară. Diclac, creăm amintiri frumoase împreună. Și unde-i călcit?